Avem o problemă mare în această perioadă, dar avem și soluții care pot salva planeta și face ca problema respectivă să nu mai fie o problemă. Din punctul de vedere al managementului crizelor de mediu, am transformat planeta într-un loc extraordinar, ne-am adaptat la acest loc, dar fiind un mediu artificial, am pierdut mult din naturalețe și ne adaptăm greu. De unde plecăm? Nu mai avem apă potabilă suficientă, ghețarii în Antarctica se topesc. Radiațiile de la diversele tipuri de frecvențe folosite în telefonie atacă mediul. 1 milion de specii sunt în risc. Au dispărut 40% dintre speciile de insecte. A apărut dezertificarea care merge foarte rapid. Numărul de arme de distrugere în masă a crescut enorm. Avem boli și sărăcie. Acestea sunt cele 9 granițe de sustenabilitate. Le-am depășit cu mult. Acum foarte, foarte greu mai putem să ne revenim. Avem nevoie, în primul și în primul rând, de inteligența umană, de inventivitate, de creativitate. Bun, topica, problema mediului și problema globală e permanentă în ultima perioadă de timp și se încearcă foarte mult să se rezolve. Avem probleme, în primul rând, cu educarea capacităților oamenilor de a înțelege problema. Reziliența e esențială. Schimbarea vieții se petrece vrând sau nevrând, chiar dacă o dorim sau nu o dorim. Dar noi trebuie să avem perspectiva viitorului, să lăsăm în urma noastră o planetă fericită, nu una distrusă. Pentru asta avem o cale de dezvoltat abilități și principii. Lipsa noastră de principii ne-a făcut să distrugem. Nu poți să spui că am fost principiali în fond, pentru că să ne gândim un pic, școala vinde diplome în loc să educe caractere, sănătatea vinde medicamente în loc să previne bolile, băncile fac camătă în loc să investească în dezvoltare sustenabilă și așa mai departe. Sunt multe. Iar noi acum, în loc să cooperăm, suntem competitivi și ne lovim unii pe alții. Efectele sunt pe termen lung și sunt grave. Putem să găsim principiile bune și să schimbăm situația prin tehnologii inteligente și prin, în primul rând, rețeaua profesioniștilor. Rețeaua profesioniștilor e un model pe care o să vi-l prezint astăzi. Avem mari crize majore, care au acum soluții, dar pe care nu le folosim încă. Ce fac oamenii de știință și tehnicienii și oamenii pasionați din România? Vom vedea imediat. Iulian Horneț, Dumitru Pănculescu, au o tehnologie de consum al gunoaielor și de redare a energiei și de... Vom vedea pe rând. Neutralizarea deșeurilor organice, care se elimină, dar fără să facă niciun fel de poluare. Asta este extrem de interesant. Sunt autosustenabile, nu lasă poluare. Instalații de piroliză produc 3 componente care sunt refolosibile. Gaz de piroliză, ulei de piroliză și biocear. La Pănculescu avem consumul fumului industrial. Țineți minte cât
mare era norul de fum deasupra Chinei înainte de a apare epidemia. Acum nu mai există pentru că nu mai funcționează întreprinderile, dar ar putea să nu existe niciodată acest smog. Instalațiile care consumă fumul produc carbon monoatomic, care poate fi folosit în tehnologii pentru fibre de carbon sau alte produse. Criza energiei. Motorul bordean este celebru, lucrează cu nenumărate de multe trepte și merge pe apă. Acum, la ce folosește foarte mult? Un proiect de astfel de motor care scufundat în apă la adâncime de 30 până la 300 de metri preia apa plină de minerale din stratul respectiv și prin efect Coriolis se duce la suprafață. La suprafață se formează fitoplancton. Pe fitoplancton nu numai că se dezvoltă speciile și își revine ecosistemul, dar fitoplanctonul consumă dioxid de carbon din aer. Și consumându-l, se dezvoltă rapid, moare repede, scheletele fitoplanctonului se depun pe fundul mării și formează munți de calcar. O altă invenție este dată de pompa de apă, care funcționează exact în domeniul fitoplanctonului, cu niște motoare inteligente, care în clipa de față unele sunt făcute, altele sunt în proiect, și nu consumă energie, dar creează energie. Poate crea cantități foarte mari de energie. Nu va mai fi nevoie să consumăm petrol, cărbune. Vom avea energie suficientă. Fitoplanctonul, vedem schema. O altă criză foarte mare este dată de foame. Cum rezistăm cu foame? Pentru că populația e mare, dezertificarea se face și în urma deșertului nu mai crește nimic sau aproape nimic decât dacă dă de apă, dar aici avem Florin Enache, care a dezvoltat o tehnică absolut uimitoare prin care pământul devine fertil, se reface microbiomul solului și atunci plantele pot să crească și în deșert, dacă au un pic de apă, până când se reface complet ecosistemul zonal. E o tehnologie care folosește energia liberă și o apă care are memorie, care este făcută să permită refacerea, reprogramarea ecosistemului solului. Avem, în primul și în primul rând, ceva complet diferit de ce a existat până acum. O logică, un mod de gândire. Acest mod de gândire nu folosește doar indicatorii cantitativi. Noi folosim acum indicatori cantitativi în principal. Măsurăm produsul intern brut, măsurăm viteze, folosește 4 tipuri de indicatori. Cantitativi îi găsim pe laturile cubului, ca exprimare, dar cubul ăsta al nostru este capabil să se miște, să se învârtă, să facă multe lucruri minunate. Bun, ne arată indicatorii. Pe de altă parte, el se poate desface în cuburi mai mici, iar aceste cuburi mai mici au și el de indicatori proprii, iar acești indicatori care se află pe mijlocul muchiilor ne generează niște hexagoane, care hexagoane ne conduc la indicatorii calitativi pe care îi vom vedea imediat. Sunt 4 tipuri de hexagoane cu 4 culori diferite care corelează 4 tipuri de informații.
Socioeconomic e o informație, hexagonul mov. Ecologic e hexagonul verde. Psihologic este hexagonul albastru și tehnologic este hexagonul roșu. Toate se corelează între ele și aceste corelații fac ca orice aspect să se ducă în celelalte hexagoane. De pildă, un abuz de fum nu e doar pe ecologic, este și pe psihologic, este și pe social. Problemele se întind mai departe. Aș vrea să vedem acum cum arată corelațiile din zonele hexagonale. Luăm de pildă un hexagon, hexagonul social. Este pe cubul mare, dar îl putem vedea și pe cuburile mici. Când ne uităm pe cuburile mici, fiecare va avea un hexagon propriu. În momentul în care intrăm pe un nod de pe hexagon, de pe un hexagon, nodul respectiv le găsesc în fiecare hexagon. Acolo mi se fac corelații directe între conținuturile acestor noduri. O să vă arăt și cum arată conținuturile puțin mai mult, mai târziu, după ce observăm dinamica. Datele corelative. Nu ne lipsesc datele corelative. Noi nu știm dacă facem ceva, ce consecințe are în următorul domeniu. Facem o tehnologie, ce consecințe produce în partea de psihologie sau de social. Nu știm. Și atunci, neștiind, facem foarte multe lucruri de care nu suntem conștienți că nu trebuie făcute. Mai departe, vom avea o altă viziune. Deci cantitativ, calitativ, corelativ și bazat pe relevanță. La bazat pe relevanță încep următoarele probleme interesante. Vedem, așa arată un hexagon în momentul în care ne uităm pe noduri. Nodurile ne arată multe. Vedem de pildă colaborare, collaboration, colaborare. Uzină, șantier. Unelte. Avem, de exemplu, aici indicatorii cantitativi, care se folosesc mai ales pe teren economic, indicatorii calitativi, pe care îi găsim în domeniul social, mai degrabă. Avem indicatori corelativi, pe care îi descoper mai în Gross National Happiness, principiul din Bhutan, care a devenit celebru, fericirea globală, națională. Aici vedem un desen în care putem vedea existența a 8 cubulețe, aici este 1 și un cub mare, în care cele 4 tipuri de câmpuri pe care le lucrez, verde ecologic, roșu tehnologic, albastru psihologic și mov social, îmi permit realizarea tuturor tipurilor de indicatori. Sunt în total 9. O coincidență cu 9 indicatori din Bhutan. Modelul pe care vi-l prezint în clipa de față este complex, dar complexitatea nu ne sperie. Toată informația va curge în această formulă, în acest sens. Și putem vedea cum se duce dintr-un loc într-altul și ce îmi generează. Aceste hexagoane nu sunt doar niște hexagoane care au alte hexagoane înăuntru. Ele sunt hexagoane calitative, scoase după o teorie matematică a fractalelor algebrice la care am lucrat multă vreme. Și observăm acum cum arată nodurile. Colaborare, organizare, uzină, șantier, producție, unelte. Vedem ce obținem. Abuz. Ce obținem în momentul în care căutăm mai adânc rezolvarea nevoilor urgente, perfecționarea proceselor și ieftinirea costurilor, distrugerea echilibrelor sistemice, care sunt o concluzie a primelor, irosirea rezelor strategice și poluarea,
Le recunoaștem. Declinul irreversibil al sustenabilității și echilibrului de mediu natural și social, le recunoaștem. Iar acestea încep să se vadă și mai târziu poluarea apelor și a pământului, distrugerea speciilor pe areale extinse, crizele financiare, pierderea controlului social, mergând din aproape în aproape, noi le vedem. Ele sunt, nu avem cum să le evităm, pentru că n-am pus ce trebuie unde trebuie. Bun. Ce trebuie să punem? Să schimbăm niște termeni, să punem principii. Principii: creativitate, motivație, capacitate cognitivă, dar pe aceeași structură inițială, tot colaborare, tot uzină, șantier, tot unelte. Ei bine, ce obținem aici va fi cu totul altceva: dezvoltarea abilităților de lucru în comun cu scopuri benefice, rafinarea sustenabilă a uneltelor, ieșim din crize pentru că am pus niște principii. Putem ieși din crize și putem, cu această teorie de complexitate, să estimăm și ce se va întâmpla. Putem de asemenea să mergem din aproape în aproape, să vedem cum se vor duce, tot din aproape în aproape. Nu mai avem crize. Observăm că ele se pot rezolva. Îmi permite să am o predicție bună la ce va fi. De ce este nevoie de această predicție bună? Pentru că noi ne aflăm acum în crize și e nevoie să înțelegem ce este cu managementul crizelor. Managementul crizelor este un lucru foarte complex. Nu-i deloc la îndemână. Să luăm un caz ca să înțelegem. Avem un punct, să le iau pe ăsta. Criza guvernamentală. Ea este legată de administrare represivă, de dezvoltarea mafiilor, de instabilitate administrativă, de infracționarea politică, de administrare și guvern selectate de mafii, de îmbătrânirea populației. Dacă mergem mai departe, dacă prima parte este valabilă pentru grupurile unite, deci familii, comunități, una lângă alta, a doua este valabilă pe rețele. Dacă merg, sunt aceleași crize, dar sunt mai puține pe rețele, unele dispar. Nu sunt mai sunt așa de vizibile. Care dispar sunt următoarele. Îmbătrânirea populației nu îi privește, instabilitatea administrativă nu interesează atât de mult. Dar putem vedea cu ocazia asta și ce vor oamenii. E aceeași criză guvernamentală. Ce vor oamenii? Vor watchdog din partea societății civile și supervizare transparentă, expunerea corupției în rețele sociale. Reforme monetare cu posibilitatea de schimbare a monedei cu altă monedă, cu limitarea acumulării banilor. Limitarea acumulării banilor. Bun? Care nu se justifică prin producție și muncă, deci banul speculativ. Promovarea de grupuri de experți formate în diaspora pentru scena politică și înnoirea perspectivelor, selectarea serviciilor secrete care n-au fost implicate în acte de corupție. Astea sunt dorințele firește ale oamenilor. Selectarea de noi politicieni cu mai mari valori morale. Dar în toată lumea asta este un proces. Nu e vorba de o țară, e un proces valabil pe lume. Proiecte de nouă Constituție cu mai bună reglementare, asta le vor oamenii. Ce se obține până la urmă? Păi, de vrut se vor acestea pe care le-am arătat deja.
de obținut se obțin cele care mi-au rămas albe, adică finanțarea reformelor cu bani speculativi, reformă financiară a banilor speculativi și supravegherea banilor corupți și recuperarea acestora. Colaborarea între specialiști anticorupție și watchdog pentru supervizarea și controlul decidenților și a băncilor și a multinaționalelor. Problema e mai departe legată de tot criza guvernamentală, dar cum se rezolvă? Măsurile de rezolvare sunt înlocuirea temporară a guvernului corupte, administrației guvernamentale corupte, cu profesioniști pensionari, cu înaltă expertiză, rețele profesionale care lucrează la soluțiile cele mai bune cu control politic. Fonduri de investiții pentru dezvoltare din banii recuperați din corupție. Selecția filtre de selecție bazate pe IQ, sănătate mentală, activitate în cadrul comunității, implicare socială remarcabilă, profesionalism remarcabil, care duc la admiterea studenților în politicile publice și care educă politicienii. Programe pentru urmărirea infracționalităților și înțelegerea mai bună a prevenirii și pericolelor. Și, de asemenea, bătrânii profesioniști retrași din sectoare strategice pot avea o viziune capabilă să genereze cele mai bune soluții din cauza experienței la probleme curente. O rețeaua se poate duce oriunde, pentru că mergând din aproape în aproape, criza administrativă și ea se rezolvă prin fonduri de buffer necesare funcționalității și control extern, sistem de evaluare monetară în sistemul socio-economic, transfer de bune practici de la pensionari către noua administrație, structuri inovative administrative, platforme de dezvoltare reală și pot merge din aproape în aproape, iar astea 4, care le-am văzut până acum, da, rețeaua profesională cu soluțiile bune, fonduri de investiții pentru dezvoltare, fonduri de buffer, sistem de evaluare a presiunii economice, strict control financiar a derivativelor de Banca Națională și înlocuirea monedei cu tichete de hrană sau monedă locală făcute de autorități locale îmi rezolvă stabilitatea monetară. Vedeți, asta înseamnă prima parte din rețeaua profesioniștilor. Nivelul 6 va discuta, dar cum se face. Nivelul 7, partea de foresight. Nivelul 8, partea de inovare. Avem, din punctul acesta de vedere, un mare avantaj dacă rezolvăm și realizăm rețeaua profesioniștilor. Ieșim din crize, creăm soluții, salvăm planeta și lăsăm un viitor bun copiilor. Așa să ne ajute Dumnezeu.